Salutare, dragii mei, eu sunt Super Jaguar și astăzi din nou o să facem un episod de Stand-Off 2 pentru că n-am mai filmat ieri. Și de asta am filmat două episoade alaltă ieri. Și după cum vedeți este aproape 9 fără 5 minute și avem o cutie Scorpion Box. Și abia acum am realizat și cred că voi ați realizat de mult timp. Aici, la cutiile astea de sus, scrie Rival Case sau Fable Case sau Scorpion Case sau Empire Case. Dar aici scrie Rival Box sau Fable Box sau Scorpion Box sau Empire Box. Deci, jos este cutie și sus este ladă. Wow, nu m-am prins. Adică acum m-am prins, dar nu resta. Hai să deschidem o cutie Scorpion din nou. Hai să vedem ce ne pică. Nu, măcar wave-ul ăla. Măcar wave-ul ăla dacă îmi pică. E bine, asta să-l vindem. 4 doar. Totuși este greu. 0. Hai să zicem 0. Ca să ieșim pe profit. Dacă aș vrea, aș putea să mai iau o cutie. Dar eu zic să-l las. Nu știu, adică am ținut. Vedeți? Am Cebertinus, Demon, Carbon, care cred că e cel mai scump dintre toate astea, Kitsune, Tactical și Starfire. Și toate sunt mai puțin, unul este epic, iar restul sunt rare. Hai să vedem Querios. Ok. Am găsit deja un meci. Hai să vedem. Ok, hai să vedem. Ok, hai să vedem. Ce să ne dea oare? Și am mai jucat un meci azi. Kitsune are și ăla, wow. Bine. Vezi că mai este un stoc așa. Tu. Gata, no scope. Kitsune, ăsta e fain. Nu mai are gloanțe. Yay! Deloc nu mai are gloanțe. Nu mai are deloc gloanțe. Yay! Ce-mi place tot tras în ăsta. Ok, direct tactica noastră și de data asta cred că mergem. Nu mai vreau să fie meci atât de scurt. Dar să nu vei ăștia. Din păște să lupte eu. Bam. Bomb has been planted. Mor. Da. De unde avea ăla te prins? Nu mai are timp. Nu mai are. Nu are diffuse, mă? Nu mai are diffuse. Ok. 4
4.000 cât am primit. 10, ăsta și de rest. Tot eu am bombă, da? Planting. Exact, eu sunt ăla. Planting. Bomb has been planted. Ce tot? Nu, asta îl pierdem. Bine, mă! Ține-l bombă. Nu ține-te la bombă. Are timp, cred. Bomb has been Da. defused. A avut. Counter-terrorists N-a avut win. nici ăsta diffuz, dar a avut timp. Trebuie să țin mai mult la bombă și nu cred că o să mai fac asta. Da, asta nu cred că o să mai fac. Terrorists win. Absolut toți. Vedem. Nu mai stau, mă, acolo. Terrorists win. Bine, mă. Wow, de unde a luat el un M4? Hai să vedem cine a luat acum. Acaușca noastră preferată. Unde ești? Nu! Hai să vedem. Planting. Bomb has been planted. Joacă la bombă. Cine se joacă cu sniper? Să nu știu. Terrorists win. Mă joc un pro player. Eu nu că eu nu știu, nu. Sunt un nab. Ia bine. Bă, nu lăsa în bază. Bă, trebuie... Ia trebuia să iei bomba. Bomba! Ăsta. Terrorists win. Fuck are you, dad? Uai, ai, ai, cu bani am. Tot cu acaușca mea. I-am tras acolo. Are el bomba? Nu, eu am avut bomba. Ai, ai, ai. Hai, descurcă-te.
What the... Nu cred că poți să dai prin... De ce n-am dropat-o? Dar nici ăsta nu-l lua. Cu sniper. Păi 26 de secunde. No. Counter-terrorists win. Căpește la bombă. Nu trebuie să mă duc. Cel puțin dacă mă duceam, măcar să îi las bomba. Și eu dreptez. Hei, măcar am mulți bani. Adică nu mă bani. Tactica noastră e flash și run. Rush. Sper că ăștia să vină mai mult pe noi. Man! Eu nu sunt obișnuit mă cu rush de ăsta. Pe bombă. Bomb has been planted. Eu difuzez, ha ha ha. Diffusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Am difuzat-o eu. Bun. Acum am 4000. Nu am de ăsta. Nu mai am bani de nimic. Wow. Mă duc. Rush. De la bun. Counter-terrorists win. Ce cap eu dat. Ok, ăla se uita ca prostul. Ăsta bun. Cap. Și pot să iau și un difuz. Mă difuz. Hai să stăm aici. Ce măr? What? Bomb has been planted. Ah, 7 terorist. Ok, hai, încă o rundă. Câștigat. Man. Bine, mă. Mai e niciunul, nu? De acolo. Difuzează-o. Hai că 4 secunde. Hai. Haide. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. 14 minute, mai dăm un meci. Ok, eu sunt doar la scor am 1 mai mult. 47-35. De ce sunt la bronz 2? Pentru că tot pierd în continuu. Yay! Să mai cumpărăm o cutie, nu știu. 700, wow, what the hell? 20, ok. Ok, 20 și este bun că
Ăsta o mai luat și 10 și o cutie. Vai. Cred că o să mai deschidem o cutie. Pentru că nu se poate. Nu se poate. Să-mi dea doar un gri. Măcar un albastru. Pe care mai am skin. Și apoi să-l vând. Și apoi să iau un alt skin. Și apoi să vai de mine. Așa. Hai să luăm așa. Din rivala mea la ceva. Acărul carbon. Și cam atât. Și acărul carbon e foarte bun. Pentru că dacă îl mai iau o dată, atunci îmi scot o grămadă de bani. No. Uai, ce... Era să iau necromancerul. Necromancerul. Hai că să mi scot. Hai să vină cu 0.0. Nu. Cu 0.11. Ca să fie bun. Ok. Hai să vedem să o vândut și ăla. Mai request. S-a vândut ăla? Da, că s-a vândut. În fine. De ce am vândut eu oare astea? Ăsta era scump. Foarte scump. Totuși epic, eu l-am vândut pe toate. De frumos e ăsta. Gul. Din Origin. Mamă, ăsta e din Origin. Origin s-a dus de mult. Eu abia acum văd. Am mic univers. Well. Dacă auziți sunetul pe cordeaule, auziți și la cam lucrurile. Asta din ce era? Din ieri 2021. Și încă cred că mai pot să faci rost. Cred că este 18 minute. În fine, hai să mai vedem. Hai să mai jucăm match sau cred că aici se încheie. Bine. Nu uitați să apăsați pe butonul acel de like, să apăsați pe butonul de subscribe, să apăsați pe clopoțel și să îmi spuneți în comentarii ce skin vă place. Ce skin vă place din astea? Astea toate. Care e preferatul vostru? E bine, eu am fost super drăgar și... și vă doresc o zi plăcută. Pa, pa!